Care am dezbătut-o astăzi a fost legată de situația creată prin gestul domnului Gabriel Oprea, care, încălcând în mod deliberat deciziile cu privire la mecanismul de numire în funcție de demnitate publică a reprezentanților partidului nostru, a avansat propuneri care nu aveau girul partidului nostru către primul ministru cu privire la secretarii de stat și alte structuri importante din cadrul Ministerului Internelor și Administrației. Analizând această situație, care încalcă atât disciplina de partid, cât și mecanismul din protocolul de colaborare al coaliției pe care l-am stabilit cu partenerii de la PDL, ținând cont de sensibilitatea acestui minister și de importanța acestei zone, decizia pe care Biroul Permanent Național al partidului nostru a adoptat-o cu o largă majoritate, numai cu 2 abțineri și restul voturilor în favoare, a fost retragerea sprijinului politic pentru domnul Gabriel Oprea, urmând ca partidul nostru să facă primului ministru o nouă propunere în următoarele zile. De asemenea, ținând cont de gravitatea gestului de indisciplină pe care domnul Oprea l-a afișat, repet, în mod deliberat în ultimele zile, Biroul Permanent a avansat propunerea către Comisia de Integritate Morală și Arbitraj a partidului, ca domnul Oprea să fie exclus din Partidul Social Democrat. Sunt decizii importante, sunt decizii severe, dar cred că este mai bine și mai cinstit, la început de drum, să putem să spunem că acolo unde există o regulă în partid și un mecanism de colaborare la nivelul coaliției, acesta trebuie respectat de toate părțile. Sunt convins că vom putea să găsim un locuitor extrem de capabil, foarte rapid, pentru a putea să punem acest minister în logica guvernamentală firească. Vom cere revocarea tuturor acestor numiri, urmând să le reconfirmăm pe canalul omologat, canalul oficial. O parte din aceste numiri probabil că vor fi reconfirmate, dar dorim să le integrăm într-un mecanism disciplinar.